Mut, lovesc cu rachen. Stau așa ca să vedeți. Cu rachen. Cache, cu aceeași mână cu asta, pas înainte, oi. Plec în kibadachi, što. Tsuruashi dachi, yoko, mae, kibadachi. Mă răsucesc, yoko, mae, morote. Zenkutsudachi Gedanbarai. Yamasuki. Din poziția asta, Kokutsudachi, Shitomashiuke. Gedanbarai. Uchiuke. 1, 2, Maegeri, Uchiuke. Mă întorc, Haito, Nukite. Nekoashi dachi. Pas, Nekoashi, pas, Nekoashi. Kiai. Agada?